Salutare și bine v-am găsit la un nou episod de Brawl Stars. Astăzi o să ne jucăm. Azi dimineața l-am câștigat pe cod. Am 16 oameni. Și hai să dăm un meci. Sunt cu Colit și comanda mea este Barley, eu cu Colit și Gale. Și am câștigat. Colit e cartea nouă, cromatică. Și o am. Dacă vreți să intrați în clubul clasa 4B. Și văd că Nicolae nu se joacă. Puteți să intrați în club de la 0 trofee. Mă ucide. Am pierdut. Eu pe Colit nu l-am de la Brawl Pass. Nu am cumpărat Brawl Pass-ul. Uitați-vă. N-am cumpărat Brawl Pass. Peste. Ia că la 41 am câștigat. Și aici nu știu ce o să mintie. Am picat cu meci. Mitic. Eu tot am o mitică gen.